Haide, haide! Băi, ți-am zis să exagerez cu lunga, băi, ți-am zis să ieși la primit și ție la fel! Mai Mai sus, Stoiane! Lasă-l pe Petru mai jos, Stoiane! Mai sus! Mai sus! Stoiane! Mai sus! Uite ce asta! Ieși la primit! Urcă Ivan în partea cealaltă, mai repede! Hai, Lari, dai pas! Hai, Lari, peste el să greșească! Da, Ianise, bate tu pe bate. Ilai, la centru, singur! Băi, fii bă pregătit, băi, lasă-bă degetele, mai emoții. Alex, el, hai, Alex, el! Rămâne sus! Dă-i mingea, Ivan! Rămâi sus! Rămâi sus! Haide, ai plecat! Du-te la după om! Hai, Ivan, ajută ca să încurcă în ea! Haide, mă, haide, mă! Du-te-l pe el! Dă-i un parte Pe la foară, Lari, după om! Lari! Hai! Carlito, vezi că mai devreme am zis că se bagă în spatele vostru, să ducă unul după el, du-te, vină-le că l-a primit, mai jos, vezi bă la primit, să mergi! Bă, mai fă bă o preluare, să mai fă o preluare! Du la dușmanul tău! Ești Stoiane, ești Stoiane, ești Stoiane! Bravo, și urcă! Matei, strânge în centru! Marcă! Hai, hai, Efrem, hai, Efrem! Hai, Lari! Dă-i! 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 Dă ce dai, pleacă, mă, treci pe lângă el, tu intri în el. Necule, tu intri printre doi! Dă-l, Iari! Ian, mai jos! Deci care e logica? Că am bătut 17-0 celălalt. Băi, gata, mă, pura, mă! Nu-i logică, de tot, la pe camerul. Nu-i noroc, e lungă. Ai ce treabă, noroc. Nu e noroc, nu? Bă, dar dă-i pentru prima! Păi te doare că nu gândești! Dă-ți în prima, faci preluare acolo! Preluare! Ilai! Ești el! Dă-i mă lui Lari, mă, te-ai întors acolo, joacă acolo! Carlito, în partea e libertate, aici sunt oameni. Vino mă la primit. Haide, Alex, haide, Alex, haide, Alex, haide, Alex! Hai, Alex! De la poartă! Aoleu! Rămâne sus! Rămâne sus! Sus! Sus, nu coborâ! Efrem, sus! Stoiane, mai sus! Ești la primit, Lecule, ești la primit. Băi, ești în foc și cu mâna aia. Schimbă cu Efrem! Nu mai grăbi! Hai, aleargă acum! Aleargă! Haide, Efrem! Hai, Efrem! Hai, Efrem! Carlito, fii pregătit! Hai, hai, Efrem, du-te în el! Hai, hai, Lari! Hai, Lari! Hai, Mario, și tu, hai, Lari! Hai, Lari! Bă, dar duceți-vă, bă, în viteză, bă, dă pasul, dă! Ilai, rămâi acolo! Băi, Ilai, nu mai lua cu tine, ești departe, fă caută o soluție de pas! Hai, Anis! Hai, Efrem, hai, Efrem! Tășoară, vezi că i-a rupt piciorul, i-a dat în talpă. Cine, mă? Pentru cine a fost acum? A luat de fapt. Băi, a venit așa, a lovit mingea și al meu au dat o altă. A venit cu talpa al meu? Da, ăla blond. Pus lac. A doua dată în mine. În tine? Băi, tu nu joci! Băi, tu nu joci! Lasă-mă, dacă în mine.
Băi, dar joacă bă cu ăla, băi, așezi ușor cu latul, te dă la poartă, să dă la poartă! Uite o oră! Dă-te înapoi! Du-te, Lari! Ai zis, dacă era bucățica aia mică, era mai bun. Și de ce ține? Acum stăteam cartonașul. Violet. Trebuie să-mi dai verde ca la handball. Haide! Verde ca la handbal nu e bine. Hai, Lec. Că la verde la handbal are valoare. Dă-te mai repede, să nu ce la greșit. Aici ar mai Alex. Hai, Lec. Alex, tu Alex. Dă mă, lui Lec. Efrem. Vezi tu la jungea. Hai că dă pe lângă, haide. Driblează! Eu te-l. Adu jos. Acum îl dai în partea elaltă. Ce faci? Ce-aș greșeală faci tu? O tragi cu talpa? Te duci unde? Unde te duci, mă? Unde te Milan, duci? direct din prima față a porții. E bine, bravo. Ia-l bă cu exteriorul sau cu latul, cu stângul și pe lui el, viteză! Hai, frate. Cât a trecut domnul Albi? Pas pe Lec. Lec, invers. Ut. Intră în ea. Matei! Băi, Matei! Trezește-te! Sus, sus. Ilai, sus. Bă, unde faci de Uite-te, Ivano! Haide, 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 hai Efrem, hai Efrem, atacă Efrem. Uite-te, Lec, mai repede! Hai, Lari, cu un careu! Și dă-o! Oprește-o, du-te la primit, du-te la primit, du-te la primit. Dă-i-o! Alex, tu! Ce de aia? Hai, Lari! Bravo, Efrem! Băi, dă-i mălul ăsta. Bă, ăsta și la poartă. E dă-tul ăla, era lângă adversar. Știu, e greu. Dă-te carită mai aproape. Ivano, l-a primit tata. Ivano! Matei, ce cauți în zona aia, mă? Efrem, hai încoa. Ilai, coboară mijlocaș central. Dacă te mai uiți, nu te eu o prinde, ce trebuie să fac cu citat. Să înțelegi? Să înțelegi? Hai, Ivano! Hai, Ivano! Pas! Hai, Lari, hai! Bă, nene, bă, cum e posibil să nu vrea, mă? Haideți, mă. La cine? Let's go. Lade, mai poți, nu? Lari, mai merge? Duceți-vă în bara a doua! Dă-vă conul ăla la o parte, nu te încurcă? Băi, Lauș! Băi! Dane, nu mai sta pe cadrul porții, în afara porții, acolo. Așa. Rămâi sus, Ivano, și atacă mingea! Hai, Ivano! Hai, Lec! Hai, Raul, Lec, lasă aici! Ia nici fi pregătit de lungă! Hai, Raul! Bravo, ia și bă! Albu. Hai, Alex, hai, coboară. Nu tu, celălalt. Alex. Vișiniu. Pleacă rău. Hai, Lec. Dă-mă lui Lec, mă, uite cât de liber e al centru. Mută! Păi mai repede! Tu, Matei. Ai oprit-o sub tine! Rămâi acolo, sus! Fața la joc! Lecu, vezi dreapta ta! Lasă-o să cadă și tu te după ea. Haide, Efrem. Hai, Lecu, bag! Urcă, Raul! Urcă! Civan! Așa. Nu mă, Lari bat! Nu te grăbi, Sata, din nou cu a. Hai. Nu te grăbi, Sata, e bine, hai. Zid. Hai că rămâi. Hă? Nu mă, rămâi aici, mă, poate de... Nu numărați voi, că ea vă duceți la 10 metri. Așteptați să vă... Duceți-vă la 12, nu vă luați după Vlad. Păi data trecută au numărat ei s-au dus cu 2 metri mai în spate, le țipa mai în față și stăteau acolo, mi-au dat gol. Mamă, pui toată echipa în zid? Nu, băi, Toți, mă, toți!
Matei, ia-ți pocea în teren. Acolo, la alb. Pe linia careului, rămâneți pe linia careului. Ivanu ești în offside, rămâi pe linia careului. Petru, mai sus, la zid. Băi, dar Acolo. are jumătate de poartă goală, vezi? Băi, Matei. O vezi? Cristi, invers. Hai, hai. Irai, hai încoa. Rămâne sus, Dari! Eu. Hai, Anza, hai. Nu călca. Excelent. Hai, Anza, hai. Matei, coboară. Băi, tu nici nu auzi, nici nu o gândești. Du-te lângă loc! Hai, Darius, hai, Darius. Lecule, al cu el, al meu. Pas și pleacă, diagonal. Urcă la urcă până jos, dă-i! Și dă-i, pleacă-le cu invers! Matei, că n-am niciun om acolo, jos! Preluare șut, repede! Care-i tot? De ce te lași într-o parte? Până la să te văd pe ea! Fața la joc! Anza, Darius, Pe 102. Nu se stare să dați un gol. Matei! Lecule, următoarea fază treci fundaș. Iani se trece încet. Hei! Bat! Hai, Lari! Hands, nu? Da, da. Hands, bate hands! Băi, Matei, bate tu! Chiar nu urcă sus! Hei! dă-te Carito lângă el, tot! PSD. Anza, sus, în centru! Hai, Iani la tine ar trebui să ajungă, da? Hai, Carito! Matei! Haide, întoarce-te! Petru! Hai, Lecu, bate faul. Hai încoa. Coboară! Băi, coboară, că Matei, îi bat! tu-mi bați! Coboară, că îi bat! Ianis, Matei! coboară! Alanis, coboară! Hai repede! Rămâi acolo. Matei, cere metri! Carlito, Laris, Ianis, în zid, restul la oameni. Dați-vă mai în dreapta, Matei, filate la minge. Matei, dați-vă mai în dreapta, mă! Mai în dreapta! Cealaltă dreapta, băi! Tu cine ai dreapta care stângă? Hai, Matei! Da, Matei, că o dai! Când vrei! Raule, eu o să pe nea care eu. Ieși! Respiră, Carito! Respiră! Urcă, Ianis! Respiră! Urcă, Ianis! Coboară, Anza! Dă-n-ia! Matei! Hai încoa! Haide, vină încoa, veniți încoa! Haide, poți sau nu? Hai, care Raul! Ieși, Călin, ieși, Călin! Ian, deschide și dai lungă! Ei, Darius, sus! Călin, la mijloc! Iane! Sus! Patrick, ești ok? Hai, Raul, atac! Ei, joacă-mă, nu mă! Hai, nu. Apare aici! Uite dreapta, da? În locul lui Ari. Băi, dă-mă afară aici! Carlito, ești bine, mă?
Te doare rău sau? Bravo, Ivanu! Ivanu! Dacă îl dau în picioare, când mai bine să lovească mingea. Atacă-l, Ivan! Atacă și ai minge! Atacă și ai minge! Dă-i pas, Ivan! Hai, Darius, hai, Darius! Băi, joacă, bă, pas cu Lecu! Că normal că te lovește! Că tu l-aș pas să dai craci! De la port! Ia uite-i! Bă! E Calito, bine, Lecule! bravo, haide, haide, Bă, înțelegi, bă, bă! bă, da, ce-l salți până la? Bă, taci! Du-te la primire, cred că-i fundat. Du-te în care cu Sălceani. Călin, Care, mai Carito! sus, Care dintre care l-a primit? mai sus, Patri, mai sus! Copile, n-ai voie în careu, mă. Mă, copile, n-ai voie în careu. Darius, ești de acolo, la linia careului! Carlito, te-mi cu fața la joc! Haide! Băi, Carlito! Băi, asta-i poziția! Băi, Carlito! Asta-i poziția! Bă, dacă tu stai așa cu faci pe mare, ăsta mi-a dat Hamza! Invers, cu graule! Bravo, Ianis! Oprește, ajută-le! Așează! Așează! Și fă invers cu Alin! Hai, Alin! Băi, așa ai făcut și duminică, tu cu portarul, tu din 2 metri de el! Nu pot să-mi dau seama, e Cu posibil. 5 metri în față! Cum e posibil? Călin, hai încă! Haide, mă, că să dea liber careu! Ivano, nu-l băga în seamă, du-te înapoi. Nu-i mingea, te duci pe poartă. Când o începe, acum să-ți invitezi spre, da? Lasă-l ceapă, Ivan, te începi. Băi! Băiecule! Băi, așteaptă-mă pe o preluare ca să ia tăceta la margine. Hai, Ivan! Ia vezi, invers! Hai, Aline! Opa! Penalti, domnișoară! Hai încă! Domnișoară și antrenorul azi că e penalti. Ce-i, mă? Azi, mă. Ei, Azi, mă. ai noroc că am făcut schimbări, că am vrut să câștigi. Da, cred că. Oprește-o! Hai mai repede! Ai o scărea, nu la poartă până la titularii. Nu te dracu, n-am ajuns la poartă, că dacă nu ai avut noroc cu postului că n-ai intrat nici în poartă. Ai avut noroc cu postului că n-ai intrat nici în poartă. Ia vezi la te. Băi, Lecule, stai mă, fundaș! Ieși aici la primit, ieși Aurel la primit. Urcă, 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 urcă! Urcă, mă! Bă, dacă îți dau să spați, urcă! Băi, băi, e gelatină? E gelatină? Nu ți-a făcut nimic. Dă-te, Lecule, înapoi! Lecule, tu nu stai fundaș? Hai, va! Petru! Hai încă! Stoica, treci fundaș central! Carlito, fața acolo, mă, în pământ. Fața la joc. A? Alex, ești fundaș central, dă-mi ea! Ianis, tragi, mă, de gură, cine ai forță. Ianis, bat. Aron! Tragi, mă. Hamza! Care a zis și eu? Alina a zis? Da, Aline, tu ai avut ocazia cu portarul acolo, din 2 metri. Păi să dai pe lângă el, bănutare. Căline, aici jos, mă, că aici arde! Ianis se prinde poartă.
A fost? Nu cred că a fost. Nu stai că nu s-a văzut. A stat în careu. Domnișoară zic. Loli. Domnișoara, a fost offside. Atacant. Darius. Hai Bravo, încoa. Ivanu. Ivanu. Spurcule. Bravo. Hai, Darius. Ivanul tot același lucru. Vino aici puțin repede. Vreau să-mi joc aici acum. Ivanu, poți dreapta. Joacă! S-a început să joc. Hai, Ivanu! Delia! Hai, Aline! Invers! Ivanu, invers! Nu poți să fii. Alex! Hai încoa. Domnișoară, penalt! Pentru cine, mă? Pentru mine, nu? Autopenal. Autopenal, Florin, exact. erai singur, pe cu stângul, la dreptul în barada. Greu, nu? Folosește neuronul, l-a obosit. Darius, vezi că acolo trebuie să dai în ea tare. Haide, tare, Ivanu! Tare, că da tare! Tare. Dar nu știi că trebuie să poate. Vezi că a lovit cârtița. Ai auzit? A lovit cârtița, mă, n-ai văzut? N-ai, mă, n-ai cum nu știi. Ia uite-l. Carlito, șut! Când Ia încep să vedem! fac schimbări jale. Așează! Fă-o pe șut, mai Ieși în repede! el, Iran. Bravo, haide. Delia! Pleacă, Matei. Carlito, pas lateral! Pas! Când încep să fac... Când încep să fac... ce cu șireta, gata, deci dacă nu dă sus. Când încep să fac schimbări jale. Aline, vezi că trebuie să dai cu lapte. Ia să audă cât șapte copii și aia, șapte copii și aia. Mă puteai tu când ai egal. Joacă ca fluierat! Când? Hai, Ian! Cât mai ai? Un minut. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mi-ai dat 12 cu Bogdan anul trecut. Mi-ai dat 12. Nu, dar tot cu Bogdan, dar nu cu ai dat acolo. Hai, mă, Aline! Băi, copii! Băi, lor, că așa să zic eu! Unde te pușca, mă? Băi, ai armă la tine? Am individual. Fă pe șut! Hai, dă-i să lângă și lasă așa afară. Cap! Du-te, bă, dai cu capul! Hai, dă-i vor să lasă. Uite, că dai tu gol la tine. Acum,